Hei, bună! Sunt eu, vecina ta. Și astăzi sunt destul de îndrăzneață pentru că o să fac lasagna. O să fac personal foile de lasagna, nu le-am cumpărat. Am mai făcut paste de casă, e practic același principiu, doar că în loc să le tai la final în bucăți mai mici, o să las foaia întreagă. Atât de simplu și delicios. Eu am mai făcut lasagna, dar cu foi cumpărate. Deci acum este o noutate. Nu e chiar greu, nu e mare lucru. Trebuie doar să călești niște legume și să ai răbdare să fiarbă sosul de roșii. Chiar este super simplu. O să toc această ceapă, bineînțeles cu aparatul meu minune. Morcovii și țelina sunt deja tocate, le-am în congelator, doar trebuie să le arunc în oală, împreună cu ceapa, le călesc puțin, în ulei de măsline, bineînțeles. Și apoi o să deglasez cu niște vin roșu. Nu trebuie foarte puțin, cam un pahar de vin roșu. Și restul se poate bea, bineînțeles. Și apoi pun carnea, niște condimente, o foaie de dafin și în timp ce las sosul de roșii să fiarbă, o să fac sosul beșamel, care este foarte simplu de făcut, și foile de lasagna, bineînțeles. Apoi montez totul și dăm la cuptor și gata. Este mega simplu să faci lasagna, dar trebuie să ai puțină răbdare. Aici m-am apucat de sosul beșamel. Am topit 100 de grame de unt cu 100 de grame de făină și când începe să aibă cu această consistență, gen că s-a topit untul, începem să adăugăm ușor, ușor lapte. Trebuie în total 1 litru de lapte. Știu că pare mult, dar la final o să aveți un sos cremos deosebit. Trebuie să aveți răbdare, să aveți încredere în proces. Și aici, după cum ați văzut, fierbe sosul. Eu nu am o tigaie atât de mare încât să-mi încapă toate aceste ingrediente, așa că am făcut un oală asta, care are fund dublu, deci e potrivită. Și asta o lăsăm la foc mic o oră și un pic. Și acum, sosul de roșii fierbe, sosul beșamel e gata. O să mă ocup de foi. Am aici 400 de grame de făină cu 00, dublu 0 și 4 ouă pe care le-am bătut bine, bine. Hop, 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 hop. Nici o grijă, o să rezolvăm. O să prindă contur, vă promit. Vedeți ce v-am zis? Trebuie doar să aveți răbdare. Nici n-am mai adăugat făină. Și ăsta este aluatul. Este ușor elastic. Asta pentru că făina a fost potrivită. Și acum o să-l acopăr cu folie și o să las puțin să se odihnească până e gata și sosul. Apoi o să întind, o să întind aluatul și o să formez foile și asamblăm lasagna. Și acum, ultima parte puțin mai grea, întinsul aluatului. Sper să-mi reușească. Am scos mașina de paste de la naftalină și împărțim. Bun, și avem prima foaie. Ta-da! Hop, se rupe puțin. O să o pun aici. Ta-da! E greu, dar e frumos.
Încă n-am întins toate foile, dar o să mă apuc să asamblez. Punem puțin sos roșu la bază. O foaie. Oh, ce bine arată! Și apoi începem. Sos roșu, sos beșamel, niște mozzarella proaspătă și puțin parmezan. Și tot așa până la ultimul strat. Iar la ultimul strat o să punem parmezan deasupra. Și sos, bineînțeles. Cam așa arată produsul final. Mi-a mai rămas să mai fac una mică. Și acum o să acopăr cu folie, 25 de minute la 180 de grade cu folie și 5 minute fără folie. Și cam asta este. Este gata și lasagna. Ați văzut cât de bine arăta când abia am scos-o din cuptor. Acum am lăsat-o să se răcească pentru că a trebuit să merg până în oraș. Așa că o să o mai încălzesc puțin în microunde acum. Dar mirose și așa foarte bine. Delicios! Superbă! O să servesc cu un paharel de vin. Și da, puteam să cumpăr așa ceva. Bineînțeles că puteam. Nu e mare lucru. Dar îmi place să fac și lucruri de la zero. Și sincer, merită. Câteodată chiar merită. Așa că, dacă aveți timp vreodată, puteți să faceți și voi lasagna de casă. Dacă nu aveți timp, este foarte bună și cea cumpărată. Mult mai rapidă, clar. Și destul de ieftină. La Lidl chiar au oferte foarte bune la lasagna. Și au un gust foarte bun. Știu că n-am mai recomandat cărți. O să revin în forță. Dar mai am nevoie de puțin timp. Abia a început anul. Și da. Până data viitoare, vă las cu vecinele. Vecinele!